flori, trohei, săltărețele dactile. Dacă tu știai problema astei vieți cu care lupt, ai vedea că în cuvinte, ba chiar s-o fi rupt. Căci întreb, la ce mă începe să încercăm în luptă dreaptă a turna în formă nouă limba veche și înțeleaptă? Și apoi, cine știe de este mai bine, a fi sau a nu fi? Dar știe oricine că ceea ce nu e, nu simte dureri și multe dureri, puține plăceri. A fi nebunie și tristă și goală, urechea te minte și ochiul te înșală. Ce un secol o zice, ceilalți o dezic. Decât un vis searbăd, mai bine nimic. Văd vise întrupate gonind după vise, când dau în morminte ce așteaptă deschise. Și nu știu gândirea în ce să o schimb, să râd ca nebunii, să-i blestem, să plâng. Se poate ca bolta de sus să se spargă, să cadă nimicul cu noaptea lui largă, să văd cerul negru că lumile șcerne ca brăzi trecătoare ale morții eterne. Ce cauți unde bate luna, un alb izvor tremurător, și unde păsările într-una se întrec cu glas ciripitor? N-auzi cum frunzele în poiană șoptesc cu zgomotul de guri, ce se sărută, se hârjoană în umbra adâncă de păduri? În cea oglindă mișcătoare vrei să privești un straniu joc, o apă veșnic călătoare sub ochiul tău rămas pe loc. Dintre sute de catarge care lasă malurile, câte oare le vor sparge vânturile, valurile? Dintre păsări călătoare ce străbat pământurile, câte o să le nece oare valurile, vânturile? Stelele în cer ard depărtărilor până ce pierd. Stol de cocori apucă întinsele și necuprinsele drumuri de nori. Zboară ce pot și a lor întrecere, veșnică trecere, asta e tot. Floare de crâng, astfel viețile și tinerețile trec și se stâng. Nu e păcat ca să se lepede clipa cea repede ce mi s-a dat. Ce e amorul? E un lung prilej pentru durere, căci mii de lacrimi nu-i ajung și tot mai multe cere. Dispar și ceruri și pământ și pieptul tău se bate și tot o atârnă de un cuvânt șoptit pe jumătate. Căci scris a fost ca viața ta de dorul să nu încapă, căci te-a cuprins asemenea lianelor din apă. Peste vârful trece luna, codruș bate lună, frunza alin, dintre ramuri de alin, melancolic cornul sună. Mai departe, mai departe, mai încet, tot mai încet, sufletul nemângâiet îndulcit cu dor de moarte. De ce taci când fermecată inima înspre tine întorn? Mai suna vei vreodată
pentru mine dulce cor. În van mai caut lumea năbosit un creier, căci răgușit, tomnatec, frășește trist un greier. Pe inima-mi pustie, zadarnic mâna-mi țiu. Ea bate ca și cariul, încet, într-un sicriu. Și când gândesc la viață, îmi pare că ea cură, încet, repoveste de o străină gură, ca și cum n-ar fi viața, ca și cum n-aș fi fost. Cine e acel ce-mi spune povestea pe de rost? Le țiu la eu urechea și râd de câte ascult, ca de dureri străine. Parcă am murit de mult. Nu credeam să învăț a muri vreodată. Purul tânăr înfășurat în manta. Ochii mei înălțam visători la steaua singurătății. Când deodată tu răsăriși în cale-mi, suferință tu, dureros de dulce. Până în fund băui voluptatea morții neîndurătoare. Jalnic, arde viu, chinuit ca Nesus, ori ca Hercul înveninat de Hainai. Focul meu al stinge nu pot cu toate apele mării. De-al meu propriu vis, mistuit mă vaet. De-al meu propriu rug, mă topesc în flăcări. Pot să mai reînviu luminos din el ca pasărea Phoenix? A fost au vis sau nu? Asta e întrebarea. Nu cumva, în dărătul culiselor vieții, e un regizor, a cărui existență nu putem explica? Nu cumva suntem asemenea celor figuranți, care voind a reprezenta o armată mare, trec pe scenă, înconjură fundalul și reapar iarăși? Nu este oare omenirea istoriei, asemenea unei astfel de armate, ce dispare într-o companie veche spre a apărea în una nouă? Armată mare pentru individul constituit în spectator, dar același număr mărginit pentru regizor. Nu sunt aceiași actori, deși piesele sunt altele. Și nu s-ar putea ca cineva, trăind, să aibă momente de luciditate retrospectivă, care să ni se pară ca reminiscențele unui om ce de mult nu mai este? Da, Victor.